Cum influențează umiditatea aerului confortul în casă? Zona noastră de confort la nivel de umiditate relativă este cuprinsă între 40 și 60% pentru temperaturile de confort pe timp de vară, 24-26 de grade Celsius, și pentru temperaturile de confort pe timp de iarnă, 18-22 de grade Celsius. Dacă umiditatea relativă a aerului crește față de zona de confort, încep să apară treptat senzațiile neplăcute, cum sunt zăbușeala, respirația îngreunată și transpirația, iar dacă acesta coboară sub 40%, apare senzația gâtului uscat, iritații pe gât, tuse seacă și vorbire îngreunată. Să zicem că stai într-o cameră în care ai 1 kg de aer ce conține 13 grame de vapor de apă, aerul fiind la o temperatură de 23 de grade Celsius, ceea ce se traduce într-o umiditate relativă de 70%. În aceste condiții date, tu ai avea senzația de disconfort. Dacă păstrezi constantă cantitatea de vapor de apă și scazi temperatura la 20 de grade Celsius, cele 13 grame de apă sub formă de vapor vor reprezenta o umiditate relativă de 84%, ceea ce este foarte aproape de senzația pe care o ai atunci când intri într-o saună